Bună seara, dragi oaspeți! Bine ați venit! Bine ați venit în programul nostru Dăruim. După cum știți, programul Dăruim are un alt format și anume în prima zi prezentăm protocolul, a doua zi invitatul special, apoi a treia zi testimonialele. Dar pentru că Nela este destul de ocupată și am reușit să găsim astăzi potrivită, am ales să începem în acest fel. Și îi mulțumesc cu multă recunoștință pentru faptul că ne onorează cu prezența. Mulțumesc și dumneavoastră, fiecăruia în parte, că sunteți aici și dedicați timpul pentru evenimentul nostru. Mă bucur foarte mult că abordarea noastră, care are la bază două instrumente puternice, și anume uleiurile esențiale și biodecodificarea. Pentru cine nu cunoaște termenul biodecodificare, este studiul emoțiilor din spatele simptomului. În viața mea ele au venit împreună și m-au susținut foarte mult ca să reușesc să ajung în echilibru și să scot eutiroxul destul de repede. Vă reamintesc de posibilitatea de a primi mostrele completând formularul din comentarii. Nu vreau să mai așteptăm. Sunt nerăbdătoare să înceapă la prezentarea și am să o rog să se prezinte. Ea este o surpriză pentru mine. Nu știu câți dintre dumneavoastră cunoașteți despre constelații, despre yoga prin râs. Eu n-am auzit până la Nela niciodată de... Intră asta. E cineva care are microfonul deschis. Mulțumesc. Dar o las pe ea să se prezinte cu mulțumiri alese pentru prezență. Nela? Mulțumesc, bună seara și bine v-am găsit. Bun venit. Mă bucur că sunt alături de voi în seara asta și în acest format. Ce să zic despre mine, Oana? Că la fel ca și tine și ca multe de aici care sunt și multe din persoanele care poate n-au venit, ne-au dus pe acest drum până când nu te izbești jos de o boală, de ceva, știi, nu te trezești în totalitate. Și uite așa, am ajuns și eu pe drumul terapiei să intru, să mă ocup de partea asta holistică. Am o școală holistică care se numește Holistic Core, în cadrul căreia predau cursuri de constelații familiale, dar sunt fascinată de studiul arborului genealogic. Asta este pentru mine cel mai important, pentru că dacă nu studiezi și nu găsești conexiunea în arborele genealogic, zic eu că e puțin probabil ca să ai rezultatele care ți le dorești. Dar în seara asta o să vorbim despre glanda tiroidă, nu? E foarte frumos ce titlu i-am dat, pentru că este glanda cuvintelor nerostite, nu? Din arborele tuturor femeilor din arborele genealogic, da? Ce ziceți de chestia asta? Are sens pentru voi? De câte ori, eu știu, n-ai reușit să vorbești sau de câte ori nu ți-ai spus emoțiile, de câte ori n-ai reușit să spui ceea ce gândești sau de câte ori ai spus și ai fost înțeleasă greșit, da? Sau, pentru că o să vedeți că sunt mai multe tipuri de tiroidă, dar noi o să vorbim doar despre hipo și hiper. Dar m-am dus aici pe Google și am să zic doar fraza care descrie puțin tiroida. Este o glandă endocrină esențială pentru funcționarea optimă a organismului, situată în partea anterioară a gâtului. Acesta are forma caracteristică de fluture și joacă un rol important în reglarea metabolismelor și a proceselor fiziologice. Cum zicea Ana, că
de decodificare a emoțiilor din spatele bolilor, eu fac această decodificare nițel mai în spate, adică mă duc și la mamă, mă duc și la bunică, mă duc și la străbunică și la, eu știu, și la partea masculină și la partea feminină să găsim de unde a pornit. Și am să vorbesc prima dată despre emoția, doar din dicționarul despre tiroidă, și am să vorbesc despre emoțiile care le spune Claudia Reivil, care se ocupă de emoțiile din spatele tuturor bolilor. A fost eleva al lui Sehai și ea spune când ai glanda tiroidă, este posibil să fie nu ți-ai exprimat, ai fost tristă, nu ți-ai exprimat propriile păreri, m-am simțit incapabilă că exist, pierdută pentru că n-am putut să-mi spun părerea, sau am simțit o persoană cu care eram în apropiere care avea închidere. Da? Nu puteam să comunic cu persoana respectivă pentru că avea închidere față de mine. Hipertiroidismul spune specific am cerut foarte mult de la mine, da? Adică la hipertiroidism, o să vedem noi ce e ca și cum ai apăsa, ești pe repede înainte, apeși piciorul pe accelerație, da? Și am cerut foarte mult de la mine ca să am succes, ca să merg înainte. Și eu știu, cred că fiecare din noi vrem să ne ducem obiectivele, eu știu, pe culmele succesului, să avem succes, să fim văzute. Atenție, să aveți grijă și de emoții, pentru că putem să ajungem acolo, dar pentru că merităm, nu pentru că ne biciuim de la spate sau accelerăm într-un mod mai, să spun așa, mai brutal sau mai trebuie. Nu trebuie nimic, vreau și merit. Asta este, trebuie să fie, e nevoie să fie deviza asta, da? La hipotiroidism este descurajare. Deci dincolo pui piciorul pe accelerație, dincoace este descurajare la hipo. Sentiment de vinovăție pentru ceea ce ai trăit, foarte supărată pe trecutul tău, că am făcut aia, n-am făcut aia, de ce am făcut aia. Am senzația că niciunul nu mă înțelege, chiar dacă eu depun cea mai bună, cea mai mare voință din sufletul meu, din viața mea. Dar aici este sentimentul de vinovăție. Cum am trăit, sentiment de vinovăție este posibil față de o persoană anume. Mai e Hashimoto, care prima dată trebuie să ai una din astea și pe urmă treci la cealaltă Hashimoto, dar aici este, o accentuez printr-o răceală puternică, dacă faci un vaccin în perioada aia când ești răcită, e posibil să ajungi, care celelalte sunt autoimune. Și acum am să vorbesc despre această glandă din punct de vedere transgenerațional, din punct de vedere a psihogenealogiei. Psihogenealogia se ocupă cu toată istoria arborelui genealogic. Da? În arborele genealogic, când își face cineva arborele genealogic, e doar data de naștere, data morții, numele și prenumele. În psihogenealogie, când noi facem o genogramă, ne cuprinde, dacă mă duc să văd de ce am eu tiroidă, păi am să mă duc pe emoțiile astea, atâtea generații cât pot să cunosc și pe urmă se poate afla și prin constelație. Dar în seara asta vreau să vorbesc doar despre psihogenealogie, despre ce stă în spatele acestei boli. Da? Am spus emoțiile pe care le creez eu, dar nu este nimic întâmplător, pentru că noi suntem ca maimuțelele, copiem de la mamă, de la bunică, din spate, suntem foarte fideli, mai ales că în ADN-ul nostru și în câmpul nostru informațional există informații de foarte multe generații. Nu suntem separate, suntem împreună cu arborele, suntem un tot. Da? Și arborele meu cu arborele lui Oana și cu arborele lui Nicoleta și cu arborele, că ei facem parte din Divinul Suprem. Da?
Deci sunt multe cuvinte care rămân îngropate în gând. Sunt strigăte mute care se transmit ca o rugăciune uitată din mamă în fiică, din fiică în nepoată. Sunt promisiuni nerostite, jurăminte de tăcere, legăminte invizibile pe care le facem fără să știm uneori, dintr-o iubire adâncă, copilărească, loială. Noi putem să preluăm această boală de la femeile din arborele și nu numai de la femei, este posibil și de la pe parte bărbătească, pe arborele patern, și putem să o facem prin judecată, critică sau din iubire. Da? Adică nu te poți lăsa doar pe tine, mamă, să suferi. Da? Nu numai tu ai avut cuvinte care să nu le spui, păi da, eu nu pot să... Asta e lecția pe care mi-a predat-o mama, nu? Asta am simțit în câmpul ei, ea n-a putut să spună. Și la mine se manifestă la fel. Acolo, în mijlocul gâtului, între inimă și minte, glanda tiroidă devine purtătoarea acestor istorii nevindecate. Ea este glasul unei linii feminine care nu a avut voie să vorbească, să se exprime, să se oprească din fugă, să-și trăiască viața. Și, dragile mele, haide să ne uităm nițel. Noi zicem că suntem chiar binecuvântate, pentru că dacă ne uităm nițel în urmă, sunt bunicile noastre, sunt străbunicile noastre și tot așa mai departe, care au trecut prin război. Am auzit și noi de război și Dumnezeu să ne ferească pe noi, România, și pe toți din lume. E aici lângă noi, dar în mulți, să știți, din România a stârnit această frică iar de război, pentru că, fiind emoția din spate a străbunilor noștri, eu am cunoscut multe persoane care și-au activat această frică, ducându-se până la a scoate bani din bancă sau a face, eu știu, alte investiții să poată să supraviețuiască. Da? Și asta nu e vorba despre frica lor, este vorba despre frica celor din arbore. Nu ne dăm seama. La un moment dat poate nici nu... Ok, boala mea, eu am creat-o, mă duc la medic. Dar dacă te uiți în urmă, vei vedea că e o conexiune destul... E ca un lanț invizibil de care suntem legate unele de altele. Ce este important? Este important ca eu să le onorez și de azi înainte să-mi dau voie să vorbesc cu ușurință, să-mi dau voie să-mi trăiesc destinul meu. Găsind conexiunile, pot să găsesc modul meu de a trăi, să-mi găsesc credințele mele pe care vreau eu să le creez eu, nu alea care le-am preluat de la mama, de la bunica, de la societate, de la familie. Da? Deci, această glandă este spațiu sacru în care se adună tăcerea neamului. Este vorba despre hipotiroidism și hipertiroidism. Pot fi mesaje transgeneraționale, expresii ale unei iubiri tăcute pentru cei care au suferit înaintea noastră. Tiroida se traduce în corp ca și ceva reprimat, ceva care ai blocat, o energie blocată în care a fost reprimată și nu s-a dat voie să fie exprimată. Hipotiroidismul, pactul cu tăcerea. În hipotiroidism, organismul încetinește. Este ca și cum sufletul apasă frâna vieții. La nivel emoțional, acest lucru poate corespunde unei interdicții la nivel energetic de a vorbi, de a exista, de a străluci. Eu am să vă dau un exemplu, e un nume fictiv, Maria are 38 de ani și o formă severă de hipotiroidism autoimun. În terapie descoperă că bunica ei maternă a fost o femeie cu un destin tăcut, căsătorită la 16 ani, mamă a 7 copii, muncind din zor până noapte. Maria simte o presiune interioară și să nu deranjeze pe nimeni, să se supună, să nu iasă din tipar. Glanda ei reflectă acest pact invizibil. Pentru că tu să fii onorată, bunico, eu nu voi fi, eu voi avea o viață liberă. Adică ce este
este important ca eu să-mi dau permisiunea. Asta este, mintea complică foarte mult. E nevoie să mă vindec, e nevoie să-mi vindec, eu știu, toate părțile din mine. E nevoie să ne iubim. E nevoie, în primul rând, să conștientizăm, să responsabilizăm și pe urmă să ne iubim și să onorăm strămoșii noștri, pentru că prin ei a venit viața la noi. Hipertiroidismul, fuga moștenită din frică, da? Este o ardere accelerată, ca și cum corpul ar încerca să fugă. Dar de ce? Ce amenințare este atât de puternică încât glanda trebuie să accelereze tot sistemul? Vă dau un alt exemplu. Oana, 31 de ani, muncește compulsiv, are atacuri de panică, nu poate dormi. În lucru transgenerațional descoperă că străbunica ei a fugit cu cei 3 copii în timpul războiului, a trăit mereu cu frica în gât, da? Că poate fi prinsă, că poate fi omorâtă sau că îi poate omorî copiii. Vedeți? Ajunge la nepoată, ajunge această frică. Dacă mă opresc, eu pot să mor. La nivel conștient nici nu gândește așa ceva. Ești într-o accelerație continuă de a face, și cred că multe dintre femei le văd, de a face de dimineață până seara, eu știu, toate lucrurile posibile, da? Și învățați să mai lăsați din responsabilități, învățați să vă exprimați, să vă dați permisiunea să vă exprimați cu dragoste, cu empatie și un alt lucru, învățați să cereți ajutorul, da? Nu ne dăm voie pentru că de acolo vin alte frici, pentru că dacă ești respinsă, dacă ești abandonată, dacă nu ești înțeleasă, vin o mulțime de alte emoții care și alea la rândul lor poate să scadă stima de sine, încrederea în sine, iubirea de sine și nu-ți dai permisiunea să vorbești, zici mai bine tac, așa nu mă înțelege. Aș vrea să menționez că de la 7 la 14 ani este foarte important de a da voie copilului să se exprime, pentru că acolo începe să devină cât de cât nițel, făcând lecțiile, eu știu, ducându-se la școală, autonom. Și în perioada aia, dacă nu îi dai voie să se exprime, vor fi mereu cuvinte nespuse, da? Nu-și va exprima părerea să nu supere pe mama, nu-și va exprima părerea să nu supere pe tata, pe învățătoare și așa mai departe. Și ajunge în adult, poate să se îmbolnăvească de tânăr, dacă această boală deja există, eu știu, la bunică, la străbunică, dar dacă în trecut au fost doar cuvinte nespuse, cineva din neam, eu sau copiii mei sau nepoții mei pot să acceseze în momentul când au un episod mai traumatic, da? Un episod când cred că la fiecare s-a întâmplat o dată în viață, mai mult sau mai puțin, când ai simțit că ți s-a pus pumnul în gură și ți-ai înghițit cuvintele pentru că nu era la locul potrivit, pentru că, eu știu, persoana se simțea ea tot puternică, pentru că tu te-ai simțit slabă în fața persoanei respective, din multe puncte de vedere. Emoțiile le trăim nu numai cu cei din arbore. Noi suntem fideli persoanelor din arbore. Numai puțin am să întorc camera, cred că așa. În spatele meu aici e o hartă, da? Aici reprezintă un om și cu corpurile energetice. În primele 2 corpuri e corpul mental și corpul emoțional. Și noi, toate emoțiile alea și tiparele de gândire, mai bine tac decât să vorbesc, mai bine, eu știu, și așa nu sunt înțeleasă, stau în corpul mental. Iar în corpul emoțional stau emoțiile. Pentru că există boala, până să existe, există gândul.
gândul repetat, pentru că gândul creează emoție, azi de o anumită intensitate, mâine de o altă intensitate, poimâine de altă intensitate. În câmpul nostru, nu? În câmpul nostru al arborului genealogic există deja informația acestor vibrații din spatele acestor emoții, de cuvintelor nespuse, și atunci ne atragem exact aceste energii, se atrag ca un magnet. Să știți că absolut tot ceea ce facem în prezent are legătură cu arborele nostru. Are legătură cu mama, are legătură cu bunica și, în fine, eu formez constelator familiar. Dar nu neapărat să faci constelații familiare. În momentul când tu ai descoperit această conexiune, pentru că este suficient, conștientizezi, responsabilizezi și caut o soluție. Poți să găsești o soluție prin Ho'oponopono, poți să găsești combinată cu, uite, cu uleiuri esențiale, care și eu cred în ele și eu le folosesc, le iubesc, da? Și sunt foarte multe metode prin care de eliberare acestor emoții, de a-ți da permisiunea să trăiești aici, acum, în prezent. Să spun câteva, eu știu, tipare pe care ne le putem crea. Mai bine nu strălucesc ca să nu rănesc pe nimeni. Mai bine tac ca să nu stric echilibru. Mai bine ard eu decât să ardă, eu știu, amintirea bunicilor mei, a mamei mele, sau eu știu, mai bine tac că nu sunt înțeleasă și așa n-am cu cine vorbesc, mai bine tac, pentru că ori mă consider superioară, ori mă consider inferioară, ori spun prea multe cuvinte, calc pe accelerație, pentru că mi-am pus pe umăr o mulțime de responsabilități și atunci pot să spun la nervi, să spun multe cuvinte care nu le gândesc despre persoana respectivă și pe urmă să mă simt vinovată că le-am spus. Da? Deci sunt și cuvintele nespuse, dar și cuvintele care le spunem. Cred că fiecăruia dintre noi, cel puțin mie mi s-a întâmplat. Da? Am fost și eu o persoană de aia care călcam pe accelerație mai tare și la un moment dat m-am dus și eu să-mi fac toate analizele, pentru că aveam anumite simptome și doctorul a zis n-ai nimic la tiroidă, slavă Domnului, da? Mi-a găsit anxietate, mă preocupam, zic, ori tiroida, ori inima. Murise câteva cunoștințe de ale mele de inimă, nu mai știu ce murise, și zic, că acum urmez și eu dacă mai merg așa și mai apăs accelerația. Da? Și medicul m-a liniștit și a zis, nu, ești doar ai anxietate și datorită acestui fapt ai tahicardie, ia, liniștește-o leacă, mai lasă frâna și nu mai călca așa nu, mai lasă accelerația și nu mai calcă și frâna. Da? Deci este bine să trăiești, eu știu, viața ta, povestea ta și nu povestea strămoșilor noștri. Am putea să spunem, te onorez, te respect, asta este povestea ta în momentul când găsești același tipar de emoție. Acțiunile pot să fie diferite, ale mele față de alu mama, dar emoțiile pot fi aceleași. Eu sunt recunoscătoare, dar aleg din acest moment, eu, Nela, să trăiesc în locul meu, renunț de a-ți fi fidelăție. Putem să facem, eu știu, ritualuri de vindecare ca scrisori care să le scriem, eu știu, rugăciuni rostite cu voce tare, de cântat, să-ți dai voie să cânti, să scrii, să dansezi, orice formă de exprimare care dă glas corpului tău. Recunoașterea durerii, deja ai trecut în pasul de vindecare, treci dincolo, da? În momentul când tu ți-ai recunoscut boala, când ți-ai recunoscut modul de gândire, da? Eu am fost bolnavă de psoriazis, n-am să intru în detalii pentru că în seara asta vorbim despre tiroidă, dar în momentul când eu m-am îmbolnăvit, am zis ok, eu am făcut-o, eu o desfac.
nu m-a pus nimeni, am avut această conștientizare, mi-am asumat responsabilitatea și de aici încolo m-am dus la emoția din spate, m-am dus la un seminar al lui Claudia Reibil. Eu cartea asta aș zice să o aibă toată lumea în casă, pentru că e Biblie pentru mine, eu nu țin o ședință fără asta. Chiar dacă fac un studiu pe profesie, chiar dacă fac un studiu pe boală, chiar dacă fac un studiu pe relație, pentru că bolile vorbesc foarte mult despre persoane. Adică tu te întâlnești cu o persoană și îți faci o anumită părere, dar dacă îi știi bolile, știi deja ce gândește persoana respectivă. Îi știi modul de gândire, știi emoțiile, știi cum poate reacționa. Foarte mult vorbesc bolile despre noi. Și foarte multe dintre noi ne luptăm cu boala. Diverse, eu știu, cu medicină. Ideal ar fi să nu renunțăm la medicina clasică. Ce ține de medicamente, eu nu dau niciun sfat, că nu sunt eu acolo, sunt medici, sunt asistenți, sunt astea, dar recomand să ai măcar niște analize și o analiză făcută, o decizie dată de un medic, dacă într-adevăr este diagnosticul respectiv, că e de tiroidă, că e de orice boală, să nu ne punem noi sau unii terapeuți să ne punem diagnosticul doar medicul și aparatura medicală îl pun și de acolo fiecare decide pe ce drum urmează, da? E decizia fiecăruia. Noi luăm ca și cum o boală ne este dușman, ca și cum ne-ar trăda. Nu ne trădează. Orice boală e urletul corpului, e strigătul de durere, că nu auzi, ca să comunici cu acea parte din tine și să asculți emoția din spate și ascultând, conștientizând, făcându-ți timp să asculți, deja ești în procesul de vindecare. Este bine să ne ascultăm simptomul și să ne ajungem la boală. Asta este cel mai bine, nu? Ne ascultăm simptomul și folosim, uite, uleiuri esențiale. Pe mine m-au ajutat mult, acum am răcit. E ca și cum a murit mama cu 2 ani de zile, face în mai, și mai am încă starea asta de a mă autopedepsi când plec într-o excursie, prind și câte o răceală și mi-am dat seama că asta este. Și din ce în ce e mai răceala este mai ușoară și am folosit uleiurile esențiale. Chiar am luat din Noua Zeelandă, ce am luat? De eucalipt am luat, da, foarte, foarte fain. Deci vorbeam despre simptom. În momentul când tu îți asculți simptomul, deja începe să se schimbă vibrația. Deci aici se schimbă vibrația în momentul când noi n-avem, spunem cuvinte care rănesc pe alții și ne pare rău și ne simțim vinovați, sau nu spunem cuvintele care le simțim, le gândim, indiferent de că le spunem sau nu le spunem. În momentul când eu am conștientizat, ok, astăzi nu i-am spus lui Ana ce am gândit despre ea, un exemplu extrem, că Ana știe că eu spun, uneori poate îmi cer scuze, poate mai mult, dar dacă am conștientizat că am spus mai mult, nu? Sau am spus mai puțin, am înghițit cuvintele, eu deja, dacă am conștientizat lucrul ăsta, deja încep să dizolv ce am pus acolo și nu mai rămân aici, da? Mi-asum responsabilitatea și pot să-mi cer iertare sau să-mi cer scuze, sau dacă încă orgoliu ne ține de a ne duce până acolo ca să ne cerem scuze, pentru că eu mi-aduc aminte că era cu maică mea, e ok, dar mi-era ușor să o zic eu așa ca și frază, iartă-mă mamă, dar când era să o spun în față, orgoliul ăla din mine nu-mi dădea voie. Dar pentru că mi-am pus intenția și am zis asta este pentru binele meu și e necesar să o fac,
Prima ocazie care am prins-o în biserică, i-am spus acolo iartă-mă, și pe urmă mi-a fost mai ușor. Pentru că, să știți, noi nu putem să ne iertăm părinții, ei ne-au dat viață și pentru noi e ca un Dumnezeu, da? După Dumnezeul suprem, și ar însemna să ne punem pe o treaptă mai mare decât ei, să devenim părinții părinților noștri. Și să știți că de câte ori îi criticăm, de atâtea ori ne punem deasupra lor și creăm niște energii de frecvență nu prea frumoasă și unele din ele pot să se ducă aici la nivelul gâtului, că pe urmă ne pare rău de efectul pe care l-am produs în jur. Deci acolo unde a fost tăcere să aducem cuvânt. Acolo unde a fost prea mult, au fost prea multe cuvinte, hai să aducem tăcere. Eu aveam cu ceva timp în urmă, când încă trăiam pe pilot automat, așa, cu accelerația dusă până la fund, spuneam celor din jur, hai, spune repede că n-am timp să... Cam asta era dialogul, nu conta că era adult, că era bătrân, că era... Ok, și zic, zi, esența, da? Nu, hai, timpul costă bani. Și am avut un exercițiu la coaching în care trebuia să vorbesc cu cineva care vorbește mult. Și aveam o cunoștință de-a mea, adică o am și acum, dar nu mai suntem atât de mult, că universul, să știi că nu mai ești pe aceeași vibrație, nu știu, te duci fără să te superi, fără nimic, te distanțezi. Dispar anumite persoane din realitatea ta, și persoana respectivă, când îți povestea ceva, când povestește, cred că și acum... Cum închide acolo unde e la? Dana, vrei să închizi camera, te rog frumos? Da, scuze. Ok, mersi mult. Și povestea cu lux de amănunt, deci îți povestea că s-a dus la bal sau s-a dus nu știu unde și începea să-ți povestească și cu deamănuntul ce rochie și câte flori avea rochia și cum era tivul 1 centimetru desfăcut. Și tu nu trebuia să zici nimic. Aici mi-am educat tăcerea, ascultarea. Ne puteam educa prin... Da, uite că m-a dus imediat cu gândul la nu mai știu ce preot a zis, cred că părintele Nicula sau eu știu cine, să ții apă în gură și să nu vorbești, da? Că dacă ai vorbit, ai înghițit gura, apa sau ai dat-o jos, da? Să ne educăm tăcerea. Uneori știți voi că tăcerea este de aur, dar avem nevoie și să vorbim. Și de obicei noi spunem sub formă de critică, de acuzație și asta e dăunător de ambele părți. Și ideal ar fi să spunem, ok, îți respect punctul tău de vedere, să ne educăm tăcerea, să ascultăm, să-i dăm voie persoane, ok, ăsta este punctul tău de vedere și ți-l respect, dar uite, punctul meu de vedere este aceasta, pentru că să știți că nu există dreptate absolută. Acolo unde a fost fugă, să aducem acasă iubire, da? Și în special, știți de ce? Iubire față de noi. Dacă sunt întrebări și pe urmă o să trecem la o mică conexiune cu noi, în care o să spunem câteva fraze, în care să ne dăm voie să renunțăm la aceste cuvinte nespuse și să ne dăm voie să îmi dau permisiunea să mă exprim cu bucurie, îmi dau permisiunea să mă exprim cu iubire, îmi dau permisiunea. Știți ce? Noi vrem, dar nu ne dăm permisiunea de foarte multe ori, da? Nu ne dăm permisiunea pentru că sunt de desubt nu știu câte frici, frica să nu rănesc, frica să nu fiu înțeleasă, fricile de care am vorbit mai devreme. Dacă sunt întrebări? Mulțumesc că ne oferi și așa o șansă să putem întreba. Mulțumesc, Nela, vă rog. Veniți cu întrebări. Ideal ar fi ca voi să vedeți emoțiile de la voi, să vedeți bolile, simptomul, credințele și să vă uitați și la mama, ce boli, și la bunica maternă, și la bunica paternă, și la tata.
să vedeți, pentru că de multe ori noi spunem, am moștenit asta. Nu, n-ai moștenit boala. Nu boala ai moștenit, ai moștenit modul de gândire. Atât. Foarte rar copiii care au boala de la naștere, aia este la nivel ADN, da? Dar restul creiem noi. Sunt transmisii transgeneraționale, transmisii intergeneraționale. Ale transgeneraționale le luăm din iubire ca și cu recunoștință pentru viața pe care ne-au dat-o cei din arbore. Când zic cei din arbore, pentru că a venit la bunica, de la străbunica, de la bunica la mama și de la mama la mine. Și de a ne da permisiunea ca să ne trăim destinul, viața noastră așa cum vrem noi, responsabil și la modul cum eu îmi doresc, da? Să am succes cum eu îmi doresc. Da? Nu știu dacă vouă vi s-a întâmplat vreodată așa să ajungeți acolo unde vreți din punct de vedere și profesional și cu banii și pe urmă să strice mașina, se mai strică mașina de spălat, se mai strică nu știu ce, se mai îmbolnăvește nu știu cine. Și ăsta este un autosabotaj la nivel subconștient, pentru că mintea noastră, subconștientul e 90%, conștientul e 10%. Cu conștientul noi vrem toate cele, nu? Să avem succes, vrem să avem relații bune, dar vedem că nu ne iese. Și când nu-ți iese, te-ai pierdut în aceste energii din arbore. Ok, dacă sunt întrebări referitori, da, Laura, mersi. Deschide microfonul, Laura. Deschide microfonul, Laura. Acum. Bună seara! Bună seara, Laura! Deci este ceva wow. Eu am fost diagnosticată în 2023 cu o glandă tiroidă, dar eu am și uitat. Dar nu este nici rece, nici caldă. Este doar minimal Hashimoto. Exact. Și e foarte... Ai făcut vaccinul în pandemie? N-am făcut absolut nimic. Nu, eu nu fac vaccinul. Și acum, cum spun, dacă nu vedeam astăzi, eu și uitasem de ea. Și trebuia să fac controlul la un an. Dar nu am făcut, că am și uitat de ea. Da. Dar te deranjează? Te deranjează? Nu, deci era undeva... Nu înseamnă că... Ok. Nu, 18 mm este. Da. Dar nu mă deranjează absolut nimica. Dar poți să lucrezi pe ea, îmi dau permisiunea să vorbesc cu bucurie, nu? Și o să fie frazele, o să ne conectăm și sunt doar două fraze care spuse, e o conexiune, hai să nu-i spunem meditație, pentru că meditația e mult mai mult de... Dar am înțeles eu bine de la tine, este din cauza vitezei, adică că eu... Da, că e stilul, da. Ok, pentru că eu chiar sunt tipul ăsta de persoană. Bine, nu mai sunt chiar așa extrem, dar totuși sunt. E bun, e minunat. Ok. Dă-ți voie să mai împarți din responsabilități, dă-ți voie să... Acum gândește-te dacă spui prea multe cuvinte sau zici prea puține. Spun cam multe. Da. Că ai reușit să te regăsești în tot ce a spus Nela. Pentru mine ar fi fost cu mult mai ușor să scot eutiroxul. În a treia seară voi vorbi despre experiența mea. Eu l-am scos într-un an de zile, dar astăzi, pentru că avem atât de multe cunoștințe și așa au mai apărut și alte instrumente decât cele cu care noi am început, cu siguranță timpul ar fi fost mult mai scurt pentru a reuși să mă eliberez de acest eutirox. Da. Mulțumesc, mă bucur tare mult. Mai aveam o întrebare în chat, ne întreba Ada dacă se poate să ia legătura cu tine, Nela, să lucrați individual. Dacă Nela Chirilă mă găsiți pe site, pe YouTube, pe Facebook, peste tot locul e Nela Chirilă. Da, e ușor de găsit acum când am descoperit-o, că nu.
a dat Dumnezeu așa glas Poate, rugăciunilor. Ana, știi ce? Vin cu o propunere acum și de colegele tale, de cei cu care colaborezi tu, să arăt persoanelor cum să facă o analiză, o mini-analiză scurtă, pentru că asta este benefică pentru toată lumea, pentru orice tip de terapie, în orice tip de terapeut, e bine de... Vedeți, când vă duceți la medic și zice, da, mama ta era bolnavă sau bunica ta era bolnavă, pentru că și ei au un tip de conexiuni. Și în felul ăsta găsește aceste conexiuni mai repede și nu e filozofia cea mare. Mintea complică lucrurile, lucrurile sunt simple, să știți, dar sunt anumite fidelități invizibile care te țin acolo. Unele chiar îți creează boli destul de grave și poți să te duci spre moarte. Eu cunosc destule situații care, din fidelitate pentru, să spun, a murit cineva, destul de rapid s-au dus după cei care au murit și au creat boala în câteva luni de zile și cei din jur spune, dar era sănătoasă acum câteva luni de zile, cum de zi, a murit? Dar e vorba despre partea asta energetică, de partea aia de 90% de subconștient care te atrage acolo ca un magnet. Da, dacă mai sunt întrebări? Bună seara, sunt Dana. Bună, Dana. Sau Ada, cine vorbește? Dana, nu? Sunt Dana, dar nu reușesc să ridic mânuța că sunt de pe telefon. Da. Vreau să vă întreb, am auzit adineauri că ați spus de vaccin, credeți că n-am intrat de la început de asta, poate ați spus, dar nu am auzit. Nu, am vorbit de emoțiile de la glandă, e tristețe, stare de vinovăție, cuvinte nespuse și la cei care deja au avut tiroidă și au trecut printr-o răceală sau printr-un vaccin care a fost făcut în perioada când era răcită, se poate trece la nivelul celălalt de Hashimoto. M-am făcut înțeleasă? Dana, m-am făcut înțeleasă? Da, mulțumesc mult. Cu drag, cu drag. Am și o întrebare. Da. Cine? Bună seara, Gabriela. Ok. Sunt cu mama care se ascunde. E gen. Da. Dacă nu mai ai tiroidă, mama are 76 de ani. Mulți înainte. Sănătoși. Mulțumesc la fel. Bună seara, bună seara. Ea nu mai are tiroida în urma unui carcinom. A fost extirpat. Este la 7 ani aproape. Este totul ok. Întrebarea este dacă ce facem în seara asta o ajută. O ajută, știi de ce? Pentru că glanda ea, fizică, nu mai este. Dar aia energetică există. Nu știu dacă ați auzit persoane că și-au pierdut o mână, un picior, un deget. Eu am o prietenă care și-a pierdut un deget la practica aia care te ducea la școală și zice, Nela, mi se pune pe suflet, n-avea degetul arătător, când o mânca în vârful degetului care nu-l avea. Sau persoană care n-avea piciorul și îl mânca în talpă și n-avea cum să scarpine pentru că piciorul nu mai exista. Deci, la nivel energetic, glanda, informația există și ar trebui să se gândească așa, care sunt cuvintele care nu le-a spus, care sunt cuvintele care le-a înghițit, care sunt cuvintele și nerostite sau i-a părut rău, s-a simțit vinovată de cuvintele, eu știu, care le-a spus și poate s-a gândit că, uite, am zis aia și am rănit-o pe mama sau fiică sau eu știu ce. Este foarte bine noi să conștientizăm, responsabilizăm. Atât am putut în momentul ăla să fac. Nu mă duc în indolență, indiferență, ci o spun așa, cu mâna pe inimă, ok, atât am putut. Nu pot decât în momentul ăsta să îmi cer iertare de la persoana respectivă, îmi pare rău și să merg înainte. Pentru că dacă stau acolo și tot îmi pare rău și tot mă biciuiesc și tot mă învinovățesc, nu fac rău decât corpului meu, atâta. Da?
Deci mă exprim cu bucurie, mă exprim cu ușurință, îmi dau permisiunea să mă exprim. Și mai e frica de moarte, da? Adunată lângă. Da? Și acum, dacă e să te uiți în urmă, să se uite mama în urmă, cine a mai avut frica de moarte, nu? Tatăl ei, m-am avut tot cu tiroida și Fidelitate față de... Da, carcinomul a apărut în momentul... Bine, ea oricum n-avea jumate din tiroidă, așa am descoperit, și carcinomul a apărut când a fost bolnav fratele meu și a decedat. Da. Adică e un multiplu. N-a reușit să exprime toată durerea, toată suferința, nu e ușor. Și acolo s-a adunat cu suferința tuturor femeilor din Arbore. Da. Și frica de moarte a bunicului care a fost în război și dacă nu am încercat să o curățăm, dar e încă puternică. Vă onorăm, vă respectăm și vă iubim. Vă onorăm, vă văd. În primul rând vă văd, pentru că când spun vă văd, mă refer la nivel energetic, la nivel de suflet. Vă văd, vă recunosc, vă onorez, vă respect și vă iubesc. Da? Asta ridică vibrația în Arbore. Vă mulțumesc pentru viața pe care a ajuns la mine. Da. Mulțumim mult! Cu drag, cu mare drag. Ada? Da, mulțumesc mult pentru prezentare, a fost foarte interesant și mulțumesc și celor de dinaintea mea. Doamna de dinaintea mea mai ales, cred că a răspuns la o parte din întrebare și eu mi-am pierdut jumătate din tiroidă pentru că am avut un chist mare. Da. Pe fond de boală Hashimoto, nu eram hipo sau hiperminte, dar așa am detectat că am Hashimoto cu ocazia chistului. Și cred că asta era și întrebarea mea, dacă mai există șanse acum. Eu fiind pe Eutirox, doză destul de mare, că trebuie să compenseze jumătate din ea. Și mama cred că aici, la ceea ce zic eu și cu ce completează Ana și eu știu că am înțeles, Ana, că sunt 3 seri, nu? Ce o să vorbească și... Da, sunt 3 seri. Mâine voi vorbi despre uleiurile care vin să sprijine corpul pentru echilibrarea tiroidei și în a 3-a seară sunt testimonialele, persoanele care au trecut prin boală. Sunt 3 testimoniale interesante, al meu, al Laviniei și al Anei Cojocaru, care vă vor aduce și răspunsuri. E o analiză personalizată aici, nu putem să ne exprimăm dacă să reduceți sau nu. Asta deja un medic homeopat vă poate da răspunsul. Noi vă putem pune la dispoziție mostrele ca să vedeți diferența în cele 5 zile pe care le aveți, cantitatea pe care noi o trimitem. În acele monstre vorbește Ana, nu? Da. Se dau niște monstre în care să facă 5 zile de... Noi vă trimitem niște monstre, dumneavoastră le folosiți timp de 5 zile și veți observa diferența. Și apoi, dacă doriți să intrați în detalii și să aveți un protocol personalizat, discutăm în privat cu mare drag. Da. E bine de lucrat. Eu când m-am îmbolnăvit de psoriazis mi-am dat seama că e bine de lucrat pe 4 nivele. Deci mă duc și lucrez pe corp, nu? Pe corp mă duc și pe urmă pe emoțional, mă duc și lucrez la nivel mental și mă duc și lucrez și la nivel spiritual. Este foarte important să-mi ridic vibrația, să stau cât mai mult în energia divină, da? Corpurile ultimele, penultimele corpuri, penultimul este corpul Cristi, corpul de lumină, și ultimul este corpul divin, iar antepenultimul este corpul spiritual, cauzal. Destul de rar ne ducem acolo în corpurile alea. În corpurile alea e vibrație înaltă. În momentul când suntem într-o rugăciune, într-o meditație, în respirație conștientă, în momentul ăla ne ridicăm vibrația și suntem în corp. Ideal ar fi să ajungem la corpul de lumină, unde toate chakrele ajung să aibă, cele 14 chakre se unesc toate în chakra inimii și ajung să
aibă aceeași vibrație. M-am mai uitat odată la Hashimoto, provoacă și tiroida. Da, în primul rând că în perioada aia că a fost răceală, că a fost, eu știu, un vaccin, imunitatea a fost scăzută, de s-a trecut de la cine a zis? Laura a zis că și-a adus aminte de ea, că e latent acolo. Deci e posibil să fi fost în stadiul ăla și acolo s-a declanșat într-un moment anume. Da, trebuie să spui întrebarea înainte de a suferi, înainte de a se declanșa ce s-a întâmplat. Dacă am avut o răceală, dacă a fost ceva mai deosebit. Nela, nu am avut nicio răceală, am doar un nod în gât am simțit și așa m-am dus la medic. Deci nodul acela are 16 mm. Da? Și dacă pun mâna, eu îl simt, atâta, dar în rest nu m-a deranjat și așa l-au descoperit. Dar cum spun, am și uitat să merg la un an la control, ia că sunt deja 2 ani. Eu nu m-am referit la simptom, m-am referit la o acțiune, o faptă anume. Da? Dacă a fost o răceală, dacă a scăzut imunitatea datorită faptului că eram prea obosită, datorită faptului că eram prea nervoasă, datorită faptului că eram prea stresată, putea să scadă imunitatea și uite așa se întâmplă ceva și o chestiuță care nici nu-ți dai seama, da? Te-ai enervat că n-ai putut să zici nu știu ce și atunci ai trecut la cealaltă fază. Dar și tu, tot de Hashimoto, ai fost suspectă? Laura? Da. Hashimoto este la mine, da. Da. Dar, cum spun, nici rece, nici caldă. Nu este nimic dat. Da. Ai trăit mai conștient, ai trăit mai pe prezent, cine știe cum ți-ai... Da. Dacă mai sunt întrebări, dacă nu, putem să trecem la partea aia de conexiune cu noi și zic eu cu toate femeile din Arbore, da, să ne conectăm prima dată cu noi, inspirăm, expirăm. Poți, Ana, să trec la asta? Da, sigur. Okay. Haideți să ne conectăm noi aici în inimă, da? Inspirați, expirați, ușor, nu forțați nimic, închideți ochii și inspirați de 3-4 ori, mă văd, mă recunosc, mă văd, mă recunosc. E conexiunea cu tot ceea ce reprezentăm noi la nivel energetic, fizic, mental, în tot universul nostru. Mă văd, mă recunosc, îmi dau voie să fiu auzită. Îmi dau voie să fiu auzită. Îmi dau permisiunea să fiu auzită. Îmi dau permisiunea să mă ascult. Și acum vizualizați toate femeile din Arbore, dați-vă voi, nu neapărat trebuie să le vedeți, eu știu, puneți intenția, da? Puteți să vedeți o anumită energie, nu ne stați în interiorul vostru, acolo relaxate. Continuă să respiri profund, abdominal, diafragmatic, dar ușor, lent, nu forța nimic. Și imaginează-ți pe mama ta, pe bunicile tale, pe străbunicile tale și tot așa mai departe. Vă văd, vă recunosc, vă onorez, vă respect și vă iubesc. Voi sunteți femeile din arborele meu, prin voi a venit viața la mine. Eu vă onorez, vă respect și vă iubesc. Dar aleg de azi înainte să-mi trăiesc destinul meu și să renunț la acea tăcere a cuvintelor nespuse de voi, de toate generațiile trecute, cele care n-ați reușit să vă spuneți cuvintele, care ați stăcut în tăcere, care v-ați înghițit cuvintele sau care v-ați simțit vinovate că cuvintele voastre poate au rănit pe cei din jur. Vă onorez, vă respect cum ați trăit și cum ați fost. Aleg să-mi spun adevărul meu cu multă iubire. Aleg să-mi exprim adevărul meu cu multă iubire. Aleg să-mi exprim emoțiile mele cu multă iubire. Mă onorez, mă respect și mă iubesc. Mă închin încă o dată vouă, mulțumindu-vă pentru viața care a venit de la voi la mine.
și tot ce am preluat de la voi, din fidelitate, din iubire, poate din judecată și din critică, azi las totul să plece în lumină. Îmi dau permisiunea să-mi trăiesc doar destinul meu, misiunea vieții mele și să mă exprim în fiecare clipă a vieții mele cu iubire față de cei din jur, să mă ascult cu iubire, să-mi ascult emoțiile și să le exprim cu iubire. Mă văd, mă recunosc, mă onorez, mă respect și mă iubesc. Inspirați, expirați și reveniți aici. Cum v-ați simțit? Este foarte important de a spune aceste fraze, să le spuneți cât mai des, da? Aleg să renunț la tăcerea pe care voi ați avut-o, a cuvintelor nespuse, da? Îmi dau permisiunea să-mi spun adevărul meu cu iubire, îmi dau permisiunea să-mi exprim emoțiile cu iubire, da? Când spun cu iubire, să nu fie critică, da? Asta este părerea mea, asta este părerea ta, da? Nu există un adevăr suprem, nu? Fiecare e cu adevărul său, dar este foarte important să ne dăm permisiunea. Asta e. De multe ori noi gândim, vrem, dar nu ne dăm permisiunea la nivel subconștient. Da, cam atâta. Nu știu, poate dacă mai sunt întrebări, dacă nu, eu vă mulțumesc că am fost alături de voi în seara asta. Eu mulțumesc cu infinită recunoștință și iubire că ne-ai însoțit. Doar împreună creștem. Da? Dacă ne urcăm undeva într-un vârf de munte și eu știu, stau doar să respir și să gândesc pozitiv, ok, este ușor. Dar așa, în lume, fiind doar împreună, oglindindu-ne unele la altele, sprijinindu-ne și uite așa, în întâlniri de genul ăsta unde mai împărțim idei de la unii la alții, din experiența noastră, din trăirile noastre, doar împreună creștem. Fiecare sunteți minunate, suntem fiecare creația lui Dumnezeu, nu e? N-a zis, pe Ana a creat-o doar atâta, o lecuțică, și pe altul, pe mine mai mult. Nu. Ce știe Ana să facă, nu știu eu. Ce știu eu, o parte poate nu știe ea, da? Și dacă chiar învățăm una de la alta, nu putem să facem 100%, da? E și energia pe care o pui acolo și suntem unici, suntem speciali fiecare, Da, suntem un întreg și îmi place mie foarte tare să fac această comparație cu felul în care se organizează albinele într-un stup și în grupul Dăruim Renaștere știu că asta se întâmplă și acum o avem și pe Nela alături de noi și sunt tare, tare bucuroasă de asta. Eu sunt de ceva timp pe grupurile Nelei și mărturisesc că simt că am crescut, că m-am maturizat. Am stat mult timp în arhetipul războinicei pentru că am avut bucuria să fac cu Nela nu știu cum să o numesc, Nela, să o numesc o consultație. O constelație. Și conștientizând faptul că am rămas blocat acolo, a fost eliberator, pentru că mi-am dat voie să intru în arhetipul creatoarei și sunt pe drumul cel bun, zic eu, așa că, dragile mele, toată lumea, cine dorește să ajungă în... Pentru că tot ai atins de subiectul ăsta doar puțin, că o să întrebe persoana, ok, dar ce e arhetipul războinice? Arhetipul războinice de la 14 la 21 de ani, învățăm de la tiparul tatălui cum să folosim energia masculină și cred că multe dintre noi, datorită lipsei de iubire, datorită stimei de sine reduse, datorită neîncrederii, vrem să dăm mai mult sau vrem să devenim băiatul pe care l-a vrut mama sau băiatul care l-a vrut tata, și apăsăm acolo pe accelerație, da? Și folosim mai multă energie masculină decât din energia feminină. Și când a zis Ana creatoare, aia este energia feminității, da? Și în momentul când devii războinică, adică războinica ce face? Se duce și cucerește teritorii. Nu,
de la 14 la 21 de ani, noi învățăm să ne apărăm femeile teritoriile. Bărbații cuceresc teritorii, ei sunt pe acțiune, noi suntem pe emoțional, dar foarte multe dintre noi am devenit aceste războinice care mai târziu se numesc mame eroine, da? Mama tuturor răniților, mama Tereza, cred că ați auzit de asta, da? Da. Da. Da, cam asta a fost seara cu numărul 1. Eu mulțumesc mult de tot, Nela, pentru prezență și pentru noua abordare. Știi ce, Ana? Noi amândouă, ok, schimbam noi experiențe și opinii, dar împreună cu uite, cele 43, mai devreme erau 44, cred că, împreună dacă creează comunitatea, acolo e energia. Când e comunitatea? Da. Mulțumim tuturor care au fost în seara asta aici. Să avem ocazia să ascultăm și să împărtășim din experiență. Da, vă așteptăm și mâine seară, dragilor, la fel la ora 20 pentru detalii despre uleiurile esențiale. În seara aceasta am primit partea emoțională, mâine care vindecă, da, și mâine despre cum ne susținem corpul în primul rând. Vă mulțumesc pentru prezență, pentru timpul acordat, Nela, mulțumiri alese, o seară frumoasă. Și eu vă mulțumesc, la revedere, o seară minunată și binecuvântată. Mulțumim!